Oameni buni al lui Dumnezeu, vă salut și eu în numele Domnului Iisus Hristos și doresc din toată inima Dumnezeu să o binecuvânteze, iar noi la rândul nostru să-L binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul nostru Iisus Hristos, pe Duhul Sfânt și din toată inima noastră să aducem slavă lui Dumnezeu. Am avut totdeauna dorința aceasta ca în astfel de momente să ne îndreptăm cu toții glasul către Dumnezeu. Pentru că rugăciunea este parte și trebuie să fie parte din existența noastră ca oameni pe pământul acesta. Cineva spunea că rugăciunea este atât de veche ca și omul. De când oamenii au fost făcuți pe pământ, după ce oamenii s-au depărtat de Dumnezeu, au încercat să-și refacă relația lor cu Dumnezeu. Rugăciunea este unul din mijloacele pe care le avem la dispoziție să comunicăm cu Tatăl nostru Ceresc, cu Dumnezeu cel Sfânt și adevărat, cu Mântuitorul nostru. Ucenicii au fost și ei preocupați de rugăciune, au văzut pe alții cum se rugau, l-au văzut inclusiv pe Domnul Iisus rugându-se și au zis: Doamne, învață-ne să ne rugăm. Și Mântuitorul le-a învățat rugăciunea dumnească pe care cei mai mulți dintre noi o știm și dacă nu o știm, ar trebui să o învățăm, că este, sigur, un mod de a ne ruga, dar și un exemplu și o formă interesantă de a ne canaliza glasul rugăciunii noastre către Dumnezeu. Dumnezeu, dar să ne binecuvânteze și să nu uităm că Scriptura ne spune că Dumnezeu ascultă rugăciunii. De aceea oamenii vin la El. Noi nu ne rugăm în van. Noi nu ne rugăm ca un obicei religios. Nu ne rugăm pentru că așa suntem îndemnați. Nu ne rugăm pentru că așa am pomenit. Ci ne rugăm pentru că avem pe cineva care ne ascultă. Dumnezeu ascultă rugăciunile. Și iată și în exemplu citit mai devreme de fratele Cătălin se arată cum un om s-a rugat și el, așa cum a știut. Rugăciunea nu trebuie să fie ceva elaborat, foarte complicat, ci trebuie să fie ceva izvorât din inimă, ceva izvorât din nevoia pe care o ai, pe care o am. Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Este o rugăciune foarte simplă. Poți să te rogi și mai simplu decât atât. Vă aduți aminte că Domnul Iisus spunea la un moment dat de doi oameni că s-au dus ei la templu și unul n-a fost la templu de foarte multă vreme. Dar celălalt mergea des și avea o rugăciune foarte elaborată, dar din păcate n-a fost atent, luat în seamă de Dumnezeu. Celălalt a zis: cea mai simplă rugăciune pe care o pot spune și o poate rosti oricine: Doamne, ai milă de mine, păcătos. În această seară, în locul acesta, nu știu ce fel de rugăciune poți să spui. Poți să încep cu asta. E cea mai simplă și cea mai directă și cea mai eficientă. Poți să strigi: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Poți să te rogi Tatăl nostru. Poți să te rogi cum simți. Pentru că, până la urmă, ne rugăm lui Dumnezeu care ascultă rugăciunea. Lăudat să fie Dumnezeu. Haideți să ridicăm înaintea lui Dumnezeu și am vrea să ne rugăm cu toții înaintea lui Dumnezeu. Pentru că avem un Dumnezeu care ascultă rugăciunea și fiecare dintre noi avem o nevoie diferită de celuilalt. Nevoia mea este una, nevoia ta este alta. Fiecare dintre noi resimțim într-un fel sau altul nevoile noastre pe pământul acesta. De aceea, Scriptura spune să ne rugăm, să căutăm în fața lui Dumnezeu. Și haideți împreună fiecare să ne treptăm glasul lui Dumnezeu, așa cum simțim, așa cum ne apasă o problemă sau alta, de o natură sau de alta, că e spirituală, că e materială, că e fizică, emoțională. Le aducem, și Apostolul Pavel: aduceți cerurile voastre la cunoștința lui Dumnezeu cu cereri, mijlocii, rugăciuni. Domnul să ne binecuvinteze. Ne plecăm capete rugăciune și ne rugăm.